e devenit în Paros. Se pleacă. Am ajuns în genul ăla de loc unde atunci când râd oamenii fac Amară, te zici că e fiere. E foarte greu să ajungi aici. Mi-au dat cu valul în ochelari. Penibil, doamne. De ce? Ce pisicile zgrase aici. Pentru a fi ferită de pirați. Ne-au păcălit cei de la Meteo. Bună ziua și bine ați venit în Paros. Dacă vă gândiți să alegeți această insulă grecească drept următoarea dumneavoastră destinație de vacanță pentru vara următoare, vreau să vă dau câteva detalii, mai precis, prețuri, servicii, plaje, cele mai frumoase și emblematice orașe și sate de pe insulă, în ce restaurante să mâncați, la ce hotel să vă cazați și cum să mergeți, cum să vă transportați. Cum să vă transportați curul, așa, zi. Vizionare plăcută și așa este confortabil pentru că va fi un episod lung, ca de obicei. Vlogul din Paros începe cu călătoria noastră, cu feribotul. Plecăm din Naxos, foarte de dimineață, este 9 dimineața, fix. Am ajuns la aeroport luând un taxi foarte scump de 25 de euro pentru o călătorie care era 3 stații de autobuz, dar nu aveam cum să luăm autobuzul. Și mergem 30 de minute cu feribotul către insula Paros. Este foarte aproape, am văzut-o toată vacanța noastră în Naxos, am văzut insula Paros în zare. Suntem foarte pregătiți să schimbăm insula, deși am iubit enorm Naxos și dacă nu ai apucat încă să vezi episodul, te uiți tu după ce îl vezi pe acesta, pentru că vreau să te cuceresc și să-ți arăt ce frumoasă este insula. Vizionare plăcută! Po-po-po, Maria! Po-po-po, Maria! Po-po-po, Maria! Po-po-po, Maria, t'agapo! Maria, t'agapo! Na sabato! Se pleacă! Un ultim gând pentru Naxos? O să ne revedem pe acolo. O să ne revedem, fato. Uite, vezi că de la mic. Ăsta e al nostru, a costat 173 de lei pentru o persoană. Aba nu, pentru amândoi a costat 173 de lei. A fost nebunie, recunosc, chiar a fost nebunie. La celălalt de la Atena către Naxos n-a fost așa, dar 58-59 avem, nu? Portara! Uită-mă! Am și plecat! Mamă, ce se mișcă vaporul ăsta. Abia stau pe picioare, efectiv. Mamă, cum se mișcă. Puteți să vă cumpărați inclusiv net, Wi-Fi de la Starlink. Costă 3 euro 3 ore. 5 euro cafeaua, cam scumpă, dar având în vedere că e servită pe feribot și pe mine mă doare capul dacă nu beau cafea. Nici nu mi-am dat seama când am ajuns. Bine ați venit în Paros! Am ajuns la Stefanos Rent-A Car, a fost nebunie de la feribot. De aici am rezervat o mașină foarte drăguță, o să vedeți imediat. Și o să vă zic și cât a costat când ne urcăm în ea. Aceasta este mașina noastră, până la urmă, Kia Picanto. Aveam o altă mașină rezervată, dar a fost o problemă, o să vă zic eu imediat. Acum mai facem testele și verificările. Să vedem ce zgârieturi are. Așa. Aici are zgârietură. Și aici. Thank you so much! Thank you! Am dat 55 de euro pe ea. Trebuia să avem un Fiat Cabrio 500, una decapotabilă, foarte frumoasă de altfel.
Problema a fost că clientul din fața noastră, cel de dinaintea noastră, i-a bușit o roată și nu mai aveau când să o schimbe, cât să o avem la timp. Trebuia să ne aducă din nou mâine, era prea complicat. Dacă am fi vrut versiunea decapotabilă, cea pe care o rezervasem noi, costa 145 de euro pentru 2 zile, deci cam 72 de euro pe zi cu asigurare completă. Nu am plătit depozit, asta caut mereu, să nu trebuiască să las cardul garanției, să nu trebuiască să las garanții, bani, depozit. Și e totul foarte ok, este lângă port și merită, adică și-au cerut de o grămadă de ori. Scuzi băieții aia, dar nu e vina lor, la urma urmei, că a bușită la roata. Așa arată în interior. Ne-am luat de acasă asta. Traseul pe astăzi va fi unul foarte drăguț, în sensul în care vom merge mai întâi către satul Lefkes. Este un sat foarte frumos, instagramabil, are o grămadă de locații autentice deosebite. Mai apoi vom merge către Marpisa și avem și 2 plaje care ne-au fost recomandate atât de aici de la cazare, Alexandra's Rooms. O să vă prezentăm în acest videoclip și cazarea pe care am avut-o noi, pentru că o să avem o priveliște frumoasă, cel puțin așa arăta pe Booking. Sper că este așa. Până în Lefkes sunt doar 10 km, facem cam 20 de minute maximum până acolo. Și așa se prezintă traseul momentan. Am ajuns în Lefkes. A fost un drum foarte scurt, dar foarte scenic. Auziți zgomotul specific Greciei. Am ajuns în acest sat, voiam să zic oraș, dar este mai mult sat. Un sat emblematic, toată lumea recomandă să îl vizităm atunci când ajungem în Paros. Și vreau să vedem de ce. Aici cred că e un fel de centru al orașului. Noi tocmai am parcat. Un pic mai sus este parcarea și parcare gratuită. Oh, dar ce frumos e aici! Oh! Aici chiar e piatră. În Naxos era mai mult desenat, așa. Vai, dar ce frumos e aici, filmez în casa oamenilor, ador! Wow! Aoleu, bună ziua, mama! Aoleu, bună ziua, mama! This is my first impression of you! Aoleu! Bună ziua, pisicoaselor! Cât de frumos locul ăsta! Mult mai aglomerat. Ăsta este primul contact pe care îl avem cu Paros. Este superb, absolut superb, dar și mult mai aglomerat. Acum am prins o mică fereastră pentru că am așteptat destul de mult. Acum următoarea oprire va fi o destinație instagramabilă, o locație foarte frumoasă, perfectă pentru poze. Dar acum faci clip pentru YouTube, de ce nu ai zis YouTube-ilă? YouTube! Pentru că pe YouTube nu prea sunt oamenii cu chestiile astea fancy-trency. Pe YouTube sunt mai mult oamenii pasionați de experiențe. Deci există doar instagramabilă, TikTok-eră nu există? Sau YouTube-ilă? Nu. Ok. Just take a look! Cu adevărat, este spectaculos. E genul de orășel sătuc, așa cum ți-l imaginezi că arată Grecia aia de văzut-o pe internet. Când am mers prima oară în Creta, așa mă așteptam să fie, totul alb, cu florile acestea superbe, dar nu știi fata cum se cheamă, să vă zică. Lefkes a fost cândva capitala insulei Paros. Acum capitala este la Parikia, am descoperit cum se pronunță de la un localnic și vreau să vă zic că Lefkes este un oraș cu istorie, pe lângă faptul că astăzi arată excepțional cu aceste clădiri vopsite în alb și cu un contrast superb cu geamurile și cu florile acestea superbe. Pe timpuri, această așezare a fost fondată de cretani, de greci veniți din Creta, care s-au stabilit aici, în Lefkes, și au construit întregul oraș, întreaga așezare, pentru a fi ferită de pirați. Pentru mine, când aud cuvântul pirat, mă gândesc la un film SF, dar asta era viața lor.
Asta era viața cretanilor, asta era viața grecilor și oamenilor de pe insulă care au o istorie atât de diferită față de a noastră. Noi care am trăit pe continent, pentru noi pirații sună a ceva SF, dar pentru ei era o realitate și Lefkes a fost construită strategic pentru a fi ferită de pirați. Aici este biserica lor centrală, Triada. O să vă las numele pe ecran. Este în inima așezării. Este foarte frumoasă, de altfel este și cea mai impunătoare și mai mare, cea mai întinsă ca așezare. E superbă. Am găsit și una dintre locațiile cele mai instagramabile din oraș. Cafeneaua aceasta, Lefkes Cafe. O să vă las locația, pinul. Acum, către următoarea locație. Mamă, dar ce bine arată florile astea roz. Vai, ce frumos arată și bisericile astea așa, făcute la rotund, vezi? Chiar ai senzația de labirint în orașul ăsta. Pe aici? Merg bine? Nu? Căutăm căsuța aia. E o casă superbă, am văzut-o în foarte multe imagini. Dar e într-un colț, pe undeva, și noi ne uităm de pe Google Maps cum a pus altcineva coordonatele. Cât de frumos au făcut propria lor moară de vânt în miniatură și lămâi. Ah, ce aș bea o limonadă când vă văd, fetelor. Sincer, ne-a păcălit din nou vremea. Ne-au zis că vor fi 25 de grade cu vânt. Este atât de cald, adică ne-am pregătit psihic toată vacanța în Naxos pe ideea că gata, va fi frig în Paros și e extrem de cald. Ai auzit? E grătar ăsta. Moara aia de vânt superbă. Vă salut de la una dintre cele mai instagramabile și mai căutate locații din Lefkes. Și zic căutate pentru că este foarte greu să ajungi aici, pentru că niciodată nu știi pe care să o iei. Google Maps este făcut orientativ aici, nu este cu titlul de luat așa în calcul. Trebuie să mergi cum consideri tu că ar putea fi, pentru că nu sunt toate străduțele bine reflectate. Se merge cu aproximație, ceva de genul. Lefkes are un traseu foarte interesant, ruta bizantină se numește, dar după cum vedeți este foarte cald, v-am zis, ne-au păcălit cei de la Meteo și ne-ar fi imposibil să-l facem pe această căldură și să ne continuăm și traseul cu ceea ce dorim să vedem astăzi, respectiv satul Marpisa, un alt sat foarte frumos și mai apoi o să ne facem curaj să mergem pe două plaje, să încercăm să intrăm în apă, dar localnicii ne-au zis că este foarte rece, deci mă gândesc că dacă ei ne-au zis că este foarte rece, este îngrozitor de rece. În plus, o să mergem acum să mâncăm, pentru că ne este foame și nu am mâncat deloc și este ora 1:30. Mergem aici să mâncăm. Da, cred că avem. Yes, please. E așa de frumos, zici că e Toscana aici, deși n-am fost. E superb. Da. Acolo este finalul drumului bizantin. Se încheie cu acea biserică superbă, superbă. Am venit să luăm prânzul în Lefkes, pentru că n-am mâncat astăzi, suntem obosiți. Mi-am luat o halbă mică de bere, care este chiar foarte mică, și mâncăm ceva tradițional, cât de cât. Carne, amândoi. Eu pui, Andrei porc, clasic, și vă arătăm cum este. Tradițional pentru noi. Eu mi-am luat pui cu legume, cu ardei și cu feta cheese, cu cartofi prăjiți. La mine au costat cam 15 euro. Și la Andrei, el și-a luat niște porc afumat. Vreau să vă zic că miroase foarte bine. Mă bucur că a primit niște murături, dar cam mică porția de murături. Adică eu... euro. Acum că am mâncat la această masă, care nu a fost cea mai satisfăcătoare din punctul meu de vedere, mai ales după ce am trăit în Naxos acele experiențe culinare excepționale, mergem să mai fac eu câteva cadre aici drăguțe la acea căsuță pe care am găsit-o cu greu. Am dat pe masa de prânz 35 de euro. Ce e, mă, cu dealurile astea? Doamne ferește, Maica Domnului! Incredibil!
Ca un fel de viewpoint aici. Am luat înghețată cu baclava. Nu mi-am luat niciodată așa ceva. Leșin. Doamne, cea mai bună înghețată ever. Thank you, bye! Mamă, ce înghețată e asta! Wow! Deci este senzațională înghețata asta, pur și simplu, ador total. De aici am luat, e fantastică, deci sincer vă zic. Luați-vă asta cu baclava, este demențială. Deci dacă vine o mașină din față, noi ce facem? Pe unde ne ducem? Asta mi se pare în Grecia, niciodată nu sunt drumurile cât în capă două mașini. Vai, mamă, ce e aici? Madre del Dios! Nu se vede, uite. Bine că ne-a băgat pe drumul ăsta. Ne pun tot în drumul ăsta mai jos. Mamă, dar ce vale e! Deci cred că mergi cu frâna numai la podea, mi se pare? Da, merg cu... Doamne, ce frână e! Ce deal, vale! Hai, bă, Andrei, că stresată, nu mai râde, uite ce piatră e aici! Nu înțelegi versurile, mi amor. Marpisa. 10 km n-au fost de la Lefkes. Grecia e Grecia, forever and ever. Nu mai pot de bucurii în țara asta. Trebuie să ne aducem aici în Grecia măcar o dată și părinții, să vadă cât e de frumos genul ăsta de vacanță, să ai genul ăsta de vacanță. Am ajuns în Marpisa, unde bate vântul foarte tare. E foarte cald, la 28-29 de grade. Este... am și ajuns la ea, uite-o. Biserica Albă, da. The White Church. Una dintre cele mai vechi și mai importante biserici din orașul, din satul Marpisa. E un sat mititel și foarte golaș, așa, comparativ cu Lefkes, care era super plin. Bine, este și una dintre atracțiile principale. Tot în Marpisa este o poartă roz foarte fotografiată de către oameni. Uitați-o! Face jumbuș lucruri pisica asta. Să o mângâi acum, haide, hai că te chinezi, du-te. Decât în satul Marpisa. Deci dacă până acum vă recomandam să veniți în Marpisa pentru că este frumos, acum vă recomand să veniți ca să mângâiați pisicile cu două mâini. Sunt atât de iubitoare și atât de drăguțe și cumva îmi dau seama că aici în Paros sunt mult mai iubite pisicile decât în Naxos. Erau mai slabe acolo și parcă mai bolnave. Aici, în schimb, mi se pare că, uite, de exemplu, pisicul ăsta din dreapta, cred că e pisic, cred că e fată, nu? Sau e băieță? Nu-ți dai seama? Nu. Nu înseamnă că e fată? E chiar mare, știi? Și uite cum stau să le mângâi cu două mâini. Uite,
Măi, ce pisici, mă! Doamne, ce pisici! Mă, dar ce frumos arată bisericile astea așa albe. Arată foarte curat și îngrijit. Uite, uite. Una, două. Ia că vrea și asta. Măi, deci n-am văzut niciodată pisici așa iubitoare ca aici. Serios, satul ăsta cred că o să-l țin minte. Drept satul pisici. Da, chiar sunt foarte multe. Oare Marpisa înseamnă pisică? Greacă? Ce orașul ăsta, satul ăsta, nu știu de ce tot îi zic oraș. Mi-a plăcut foarte mult. Pisicile alea sunt cel mai bun comitet de primire. Am leșinat. Bine, e și foarte gol, adică raportat cum era la Lefkes, aici e ceva magnific. E aerisit, e foarte frumos. În 15 metri ai mângâiat 6 pisici. 6 pisici. 10 din 10 recomand să veniți în Marpisa, este divin, Marpisa divinisa. Așa de frumos și de gol e tot orașul, efectiv. Ce pisică? Albușo? Am dat și nume la pisici. Haide. Hai, vino! Haide, vino. Ce vezi? Fântâni, nu? Cum erau? Nu știu. Adică mi se pare că îmi dă așa o senzație de curățenie. Albul ăsta, nu știu, îmi place foarte mult. Și așa alei astea înguste. Mama, ce mișto e. M-a amuzat teribil piesa asta și condusul în Grecia, gen. Zici că e un film din ăla cu Charlie Chaplin. Vedeți? Avem și mașina asta mică. A venit verișoara de la țară, la Grecia, gen. Și acum mergem către Golden Beach. Vreau să vă zic că, wow, ce frumos se vede! Vreau să vă zic că toate distanțele de oriunde până oriunde sunt foarte mici. Cred că insula e micuță așa și ușor de parcurs, adică e frumos drumul și sigur. Și eu mor cu playlistul ăsta muzical, nu mai pot, deci e în continuare verișoara în Grecia. Ta-na-na-na-na! Nu că mor cu muzica. Mamă, zici că am băut în continuu toată ziua, deci e fantastic. Dar e bucuria aia că ești în Grecia. Vai, ce drum la plajă. Wow! Trag oglinda? Ce? Nu știu, mi se pare că agață pe aici. Nu, eu trag ca să nu ne agațe alții. Aici e parcarea, a? Da. Oh, exotic! Ce culoare frumoasă! Golden Beach, bate destul de tare vântul. Vedeți că sunt și cei care fac sporturile acestea. Dar, frumos, frumos! Ce nisip fin! Bate vântul mult mai tare decât pe Naxos ieri. Dar arată foarte bine plaja. Și nisipul mi se pare mult mai fin. Am fost în apă, dar nu am mai luat telefoanele cu noi ca să mai filmăm. A fost senzațional, nu știu de ce ziceau că e apa rece. Bine, nu e caldă, sunt 22 de grade, iarăși începe muzica asta și nu mai pot să fiu serioasă. Oricum a fost ok, adică nu vă imaginați o apă fierbinte, dar e ok la 22 de grade. Intri un pic și trebuie și după aia intri. Deci
Și vreau să vă zic că plecăm de la Cristi acum către Faraga. Faraga este o altă plajă cu nisip senzațională din ce am văzut, cea pe care ne-au recomandat-o toți oamenii cu care am vorbit și cărora le-am cerut recomandări. Și ne-a plăcut mult aici, v-am zis, plaja cu nisip senzațională, nisipul fin, intrare lină în apă și apa nu era înaltă. La placa, de exemplu, în Naxos ieri, era mult mai înaltă apa. Ia să ascultăm muzica acum. Uitați, aia e Naxos. Naxos. Iubita mea frumoasă Naxos. Ea este. Orice era, dar făcut acesta mai rapid. Exact. Băi, nu ți-am zis, e mortal, efectiv. Partea bună este că și la Faraga și la Cristi, plajele la care am fost, a fost parcare gratuită. Prin boscheți, așa, prin mărăcini. Mamă, ce beach bar sexy este aici! Ce bine arată, mă scuzați! Ai, foarte mișto aici, îmi place! Pare că bate mai puțin vântul aici, vezi? Aici e ca un golf și vezi, e și cald. Adică nu bate vântul, cred că aici o să fie super. E mișto. Haideți să vă povestesc de ce am mers să notăm. A fost ok experiența, am notat, ne-a plăcut în apă. Dar la final am zis, hai mă să întreb și eu cam cât ar costa un șezlong, că poate a doua zi, adică mâine, mai mergem aici și mai revenim, că a fost drăguț așa. Este apa lină, așa, intrarea în apă este perfectă, nu sunt scoici. Și ca un golf, așa, ca un... Da, și e foarte ok, adică e foarte micuță apa și după aia devine mai mare, dar după mulți pași. Și am întrebat-o pe fata de acolo care stătea, stewardesă sau cum, nu stewardesă. La recepție. Hostesă, ceva. Nu era o recepție. La recepție. Ceva. Am întrebat la recepție cât costă 2 șezlonguri cu o umbrelă și mi-a zis 80, dar pentru că eu n-am putut să concep, i-am zis 30. Dar și puțin să intre, cred că e 30 de euro. Și mi-a zis așa 80, gen 80, tu, cum să zici 30? Și vreau să vă zic că au început să ne zică pe fiecare rând cât costă și pe ultimul rând, gen cei mai săraci dintre toți săracii, stăteau cu 50 de euro. Dar vedeți ce chestie, că la ei în Grecia plajele sunt publice, ce diferență, pentru că eu pot să accesez plaja respectivă, pot să mă duc să o folosesc, îmi pun prosopul fix lângă șezlongurile lor. Am stat lângă ea cu 80 noi. Exact, noi am stat lângă ea cu 80. 2 metri de... Pentru că nu pot să aibă în regim privat plajele. Vedeți ce diferență este atunci când nu sunt lăsați comercianții să-și facă de cap și de ciolane? Asta voiam să vă zicem. Mergem înapoi către Parichia acum. Parichia. Mergem acum și către mega imajul lor. AB se numește. O să mergem să ne luăm niște fructe, mi-aș dori foarte mult. Am ajuns acum înapoi la cazarea noastră. Deci imaginați-vă că aici este frumos portul. În față este plaja Livadia. Și aici stăm noi la Alexandra's Rooms. Haideți să ne luăm camera. Au și magazinul acesta din față drăguț. Aici. Și să vă arăt cazarea cazărilor. Începem cu partea mai plictisitoare, respectiv bucătăria, cu câteva ustensile aici de bază. Avem aici câteva farfurii și câteva veselă, mă scuzați. V-am zis, asta e partea plictisitoare. Aici este baia. Îmi place dușul, în schimb. Are finish-ul ăsta așa rustic. Stați să vă arăt. Este micuță, dar la urma urmei n-ai nevoie de nimic mai mult. Așa, și ajungem la asta, că nu vreau să filmez tot, să vă arăt din prima. Bun, deci decorul este foarte drăguț. Bine, hai că filmez, că deja nu mai pot, mor.
Uitați ce frumos! Asta este priveliștea noastră. Deci aici am vrut să stăm pentru această priveliște. Toată această terasă, tot acest balcon este al nostru. În cameră, vedeți, arată, mă scuzați, oamenii de la plajă. În cameră, vedeți, arată foarte bine. Adică este destul de modern aici și avem tot felul de seturi dentare, de epilat, foarte frumos. Tot felul de detalii de genul acesta. Arată superb cazarea din punctul meu de vedere, având în vedere că este o simplă cazare de la privat. Nu este un hotel, dar arată senzațional. Și haideți aici. Ce frumos! Doamne, ce frumos! Aici o să stau eu cu Andrei al meu în fiecare seară. Wow! Este superb, pur și simplu. Și vedeți, acolo e portul. Noi suntem cazați în Parichia. Într-adevăr, dacă nu închiriați mașină, este mai bine să stați în Naousa. Sunt cazările foarte bune în Naousa, dacă urmează să vizitați și partea respectivă de insulă și chiar vă recomand să faceți asta. Deși n-am fost, am văzut multe videoclipuri. Acolo este plaja Livadia și haideți să vă arăt și cu White cum arată. Deci așa arată, acolo vedeți pe stânga sunt ceilalți oameni. Și aici este la noi, avem și acest frumos hamac. Doamne, ce bani bine dați! Deci așa arată la noi. Avem și uscător de rufe, urmează să-l umplem. Și asta e. That's that. Welcome to Paros, to Parichia. No, Parichia. Restaurantele să fie cât mai autentice, cât să fie cât mai bună mâncarea și la un preț bun. Și vreau să vă zic că le ziceam celor gazdelor noastre unde am ales să mergem în această seară și mi-au zis, nu cred, noi fix acolo mergem, localnicii, noi acolo mergem să mâncăm, pentru că este mâncarea tradițională, este foarte bună și într-adevăr nu are fine dining și nu are aspectul acesta foarte turistic, nu este la fel de atractiv cum sunt restaurantele acestea care sunt pe faleză, dar acolo am văzut eu mâncare adevărată, suvlaki, gyros. Ce ne interesează pe noi? Carnea să fie bună, că și așa am mâncat astăzi la fițe suficient. Așa că haideți să mâncăm la unul dintre restaurantele preferate ale localnicilor din Parichia și să vedem dacă ne place și nouă turiștilor. Și restaurantul cu pricina. Deci nu vine să cred că de puțină lume este aici, având în vedere ce review-uri bune are, dar vedeți, mai departe de port și de asta nu prea vin turiștii. Am avut o experiență foarte drăguță, pentru că domnul care ne servește este grec și vorbește română. Deci, nu, când ne-a zis în română, nu ne venea să credem, adică nu a reacționat, că am crezut că nu am auzit eu bine cum ar veni. Da. Și a zis că am învățat română, adică el e grec, înțelegeți? Sunt șocată, deci vorbește atât de bine română încât am crezut că e român care locuiește în Grecia. L-am întrebat de cât timp în Grecia, ce penibil, doamne. De ce? Te-ai așteptat? Nu mi s-a mai întâmplat niciodată asta. Să văd pe cineva străin să știe atât de bine română și a zis că am învățat într-un an. Aveți ce faci pentru iubire? Vezi? Nu că-ți scot ochii, mă refer, nu să înțeleagă asta. Mă refer așa în general. Să văd și eu franceză. Sunt foarte entuziasmată, nu mai pot, deci mi se pare extraordinar. Am așa un vibe de când am ajuns aici, mă simt incredibil. Bine, și în Naxos m-am simțit superb. Asta zic, e Grecia. Este. Haide! Wow! Era capciosă? Uitați ce mâncare tradițională frumoasă. 4 euro un gyros de pui. Aici avem chicken skewers și pork skewers. Costă 2,5 euro porția, cum ar veni. Și a venit și cu cartofi și pâine. Aici este și la Andrei. Servirea este excepțională.
Și e așa un loc autentic grecesc, unde te simți așa relaxat, ca în vacanță. Nu ceva fancy, ci ceva foarte drăguț. Andrei râde pentru că este foame, mai bea niște bere până tacheu și nu mai vorbesc atâta, nu? Hai, spune! Gata, Elena! Și acum pentru Instagram. Este divin, este suculent, așa, carnea este foarte bine făcută. Am uitat să vă arăt că am luat și tzatziki. 4 euro costă o porție de tzatziki și este din asta făcut foarte, foarte bine cu iaurt grecesc gras. Divin, a fost foarte bun. Vă zic și totalul pe ecran să-mi ziceți cum vi se pare. Zici...